Știai că 20% din petrolul lumii poate rămâne blocat? Dacă Iranul continuă blocarea strâmtorii Ormuz, economia lumii încetinește. Nu mai e un secret. Noua axa a răului este pregătită pentru 2026. În timp ce atenția e pe Ucraina, în spatele cortinei se pregătește furtuna perfectă. Statisticile sunt terifiante, un conflict total ar putea însemna 10 de milioane de victime în doar primele luni. Urmărește cele 2 episoade pentru a vedea scenariile. Pace. Un cuvânt care pare tot mai mult un lux al trecutului. În ultimii 80 de ani, am trăit cu iluzia că marile conflagrații au rămas în cărțile de istorie. Dar astăzi, sirenele din Kiev, dronele de deasupra Tel Avivului și fregatele din strâmtoarea Taiwan ne șoptesc un adevăr crud, ordinea mondială se crapă sub ochii noștri. Suntem în pragul celui de-al 3-lea război mondial. Sau, așa cum spun unii analiști, am făcut deja primii pași în el. Astăzi, la Animatura, analizăm piesele de domino care pot dărâma întreaga civilizație. Conflictul din Ucraina, pierderile totale estimate ale Rusiei, morți și răniți, se apropie de 1.300.000 de persoane până la data de 25 martie 2026. Criza din strâmtoarea Ormuz, din 28 februarie 2026, strâmtoarea este parțial blocată în urma operațiunilor militare dintre SUA, Israel și Iran. Peste 150 de tancuri petroliere sunt ancorate, iar marii transportatori precum Mersece au început redirecționarea navelor pe lângă Capul Bunei Speranțe, adăugând 10 până la 14 zile la timpul de transport. Tensiuni BRICS. Membrii BRICS au depășit G7 în ceea ce privește ponderea din PIB-ul global la paritatea puterii de cumpărare, 35% față de 30%, ceea ce le oferă o rezistență economică crescută la sancțiuni. Sancțiuni, care așa cum a demonstrat-o războiul din Ucraina, pot fi ocolite sau chiar pot avea efect de bumerang. Dar al 3-lea război mondial nu va fi doar despre cine are mai mulți soldați, ci despre cine are cel mai bun algoritm. În 2026, inteligența artificială a părăsit laboratoarele și a intrat în carlinga avioanelor și în turelele tancurilor. Suntem în era războiului hiper-rapid. În trecut, un general avea ore sau zile să ia o decizie. Astăzi, sistemele de AI de tip Battle Management procesează date de la mii de senzori în milisecunde. Cine apasă primul pe trăgaci? Cel care are un sistem AI capabil să anticipeze mișcarea inamicului înainte ca acesta să o gândească. Axa, China, Rusia, Iran, Coreea de Nord, mizează pe roiuri masive de drone autonome, ieftine și sacrificabile, care să sufoce apărările scumpe ale NATO. Lumea liberă pariază pe sisteme AI de înaltă precizie, capabile să identifice și să neutralizeze centrele de comandă inamice dintr-o singură lovitură chirurgicală. Pericolul. Pierderea controlului uman. Dacă un sistem de AI interpretează greșit un test de rachetă ca fiind un atac nuclear, am putea avea un Armageddon declanșat de o eroare de cod, nu de o decizie politică. Iată un tabel comparativ detaliat și o secțiune de statistici actualizate la nivelul lunii martie 2026 a armatelor celor 2 blocuri militare, NATO versus BRICS. Lumea liberă, NATO Plus, versus AXA, Rusia, China, Iran, Coreea de Nord, personal activ, 3.650.000 versus 4.500.000. AXA are superioritate numerică brută și rezerve masive. Buget apărare, 1.500 miliarde dolari versus 500 miliarde dolari, NATO domină financiar, dar costurile de producție sunt mai mari în lumea liberă decât în Imperiul Răului. Tancuri de luptă, 12.300 versus 14.000. Rusia și China dețin cele mai mari flote de blindate. Avioane militare, 20.375 versus 9.500. NATO deține o superioritate aeriană tehnologică masivă. Forțe navale, 2800 nave versus 2200 nave. China are acum cea mai mare flotă numerică din lume. Focoase nucleare, 5500 versus 6500. Rusia deține cel mai mare arsenal, China crește rapid, estimat 1500 până în 2035. Așadar, cât de aproape suntem? Dacă privim harta din 2026, vedem o lume fracturată. Ucraina a devenit poligonul de testare pentru armele viitorului. Strâmtoarea Ormuz este gâtul prin care trece respirația economiei noastre, un gât pe care Iranul îl strânge tot mai tare.
Iar axa răului nu mai este o metaforă, ci o realitate logistică și militară care sfidează dominația de 80 de ani a Occidentului. Cine ar câștiga? Istoria ne învață că într-un conflict global, câștigă cel care supraviețuiește cel mai mult, nu cel care lovește cel mai tare. Lumea liberă are avantajul inovației și al libertății, dar axa are avantajul disciplinei forțate și al resurselor brute. Însă, adevărata victorie în 2026 nu este pe câmpul de luptă, ci în capacitatea de a menține pacea prin descurajare. Pentru că, așa cum spunea Albert Einstein, nu știu cu ce arme se va lupta în al treilea război mondial, dar al patrulea se va lupta cu bețe și pietre. Simon. Voi ce credeți? Poate tehnologia să prevină acest război sau ea este cea care îl va grăbi? Lăsați un comentariu, abonați-vă la Animatura pentru a rămâne conectați la realitatea care ne înconjoară și, cel mai important, rămâneți vigilenți.